trebuie să consemnăm că e cel mai prost loc să rămâi potmolit. Suntem în No Man's Land, între Argentina și Chile. Se pare că Iulian nu mai are voie să intre în partea asta. Da, deci nu are voie să treacă încoace. Și noi suntem așa într-un incident diplomatic aici. Pentru că chilienii, dacă vor să intre să ne ajute, au nevoie de aprobare. Trebuie să intre în teritoriul argentinian, chiar dacă aici pare un no man's land. Dar să sperăm că nu o să-și bată capul cu probleme de genul ăsta și o să intre măcar să stea ancoră pentru noi. E important că și ne înțelegem foarte bine. Ne înțelege de minune, dăm din cap, din mâini. Dar cred că o înțeles ambele părți cât de rea e situația. Încă un pic și am ieșit. De-abia aștept să fac mecanic să curăț punte de apă. Vântul nu chiar așa de rece, deci asta e avantajul. Da. Ei, pun deoparte niște hamleți călduroși și când am ieșit de la not, dar aș vrea să not cu un scop, nu doar să mă arunc în apă să mai stau ud ca bouă câteva ore. Adică, ok, dacă știu că mă bag să iau șufa și într-o lează, da, sar acum, fac aici o bombă de pe capot în apă. Merge? După o noapte pe iaht, să ieșim la treabă. Vama chiliană. Aici este zona motorului care e și ea sub apă. Turbina. Nu sunt convins că vreau să dau în față aici. Hai că vin să-l iau eu. Cred că îl împinge proporțional. A? Avem mare noroc că nu-i noroi. Chiar nu-i noroi, nisip cu noroi. Ceva foarte lipicios. Ca Arnold în comando cărăm lemnul. Încercăm să-l tăiem în două bucăți, să-l facem rampe, să scoatem epava. Ia, de unde-l tai? Uite. Nu, aici ca să nu fie greu de tăiat. Aici. Da. Ca să zic așa, pentru un lemn ud
cred că e suficient presiune că să nu merge. Are grip pe lemnul ăsta, oricum mai bun decât pe un amor măcar nu-l ține, știi? Aici nu știu ce să zic, trebuie să fac un foraj. Aici ai intrat pe direct. Aici n-am ajuns. Și ăsta alt. Scoate apă pe eșapament. No. No. Băi, nu sunt vârt. Se pare că manevra cu lemnele nu a funcționat, cu lemnele la roată. Cred că este prea înțepenit de mașină încât nu reușește să miște roțile. Suntem în continuare blocați aici, în râu. Până una alta mai stăm un pic, facem o pauză și poate să ne oprește și pe aia. Mai încercăm alte soluții. Troliu din apă. Poate vine și stau aici pe margine și mă bag în apă, leg troliul de ei, în cazul în care merge troliul, și mă troliez. Sau poate mă aruncă ei șufa, mă bag, trec apa, iau șufa de la ei și trolează ei. Asta ar fi varianta mai ok, să-mi troliez ei direct. Că troliul nu știu dacă merge după ce a stat o noapte în apă. Sub apă, nu în apă. Ton. E prins aici, în față. Aici l-a prins, la bot, la aro. A intrat pe la roată și când a deschis capota, hop, 2 toni. Și l-am făcut conservă. Hola.
Iulian s-a dus în seara respectivă la unitatea militară, le-a explicat situația la băieți că nu prea are cum să ajungă la noi că este apă și era și în cealaltă țară. El intrase deja în Chile, problema că actele erau încă în mașină și nici nu putea să se legitimeze. Oamenii au fost super înțelegători, au explicat situația, au văzut și ei mașina că era la 100 de metri în față și a stat acolo, a mâncat o empanadă cu băieții, a dormit în unitate. Au venit cu un tip care nu era soldat, el avea un Ford, era echipat, era cu troliu, era o mașină de teren, era un Ford pregătit pentru asta. Inițial am încercat să ne tragă, nicio șansă, să afunda și el, după care l-am împins pe el mai în spate, de acolo ne-a troliat și a reușit și a trecut apa. Am intrat în punctul vamal, deja cu băieții stăteam vreo 2 ore cu soldații și au făcut inspecție la mașină, s-au uitat, să nu avem nimic dubios în mașină și ne-au dat o ștampilă. Diferența este că până atunci la ștampilă era o ștampilă de vamă pătrată, era o ștampilă rotundă de unitate militară, nu spunea nimic de aduană, de vamă. Aflăm noi mai târziu care era diferența între ștampilă și aia. Da. Am avut mare noroc cu băieții, că altfel mai stăteam vreo 2, 3, 4 zile pe acolo până reușeam să scoatem. Bineînțeles, troliul nu mergea, deci a stat o noapte în apă. Suntem acum lângă un adăpost. Jul face cafeaua, Iulian face mâncare, eu mă bag un pic la mecanică. Se pare că am rămas fără servodinecție și se aud niște jocuri dubioase. Hai să vedem atmosfera. Atunci pui cartofi dulci cu ou, Da. condimente, condiment, nu? Cu sos de soia și sriracha. Și ceapă. Bun. Bine așa lângă foc și pe uscat. Dar tocmai am primit un delivery de la un restaurant mișto chilean. Bun. Avea forță? Era și mare apa. Avea forță față de ăsta. Pe culmea, penultima trecere, Da, mâlul ăsta prost. deci când am intrat am mers un pic de-a lungul. Ca până să ieșim pe insulița aia unde am ieșuat. De-aia și te-am și luat în lung. Când îl luai perpendicular. Deci la un moment dat, a dat o plană ca să iasă, că simțeai că tot duci, că e apa mai mare, știi? Venea apa. Avea ca afară. Nu-i bine în apă. Da. Cum chiar să Da. Nimeni nu știa ce poate să la... Ia uite, au ajuns, ce să zic. Așa vreme pe care te era mai rar. Odată la 7 zile. Urmează pasul 2, verificatul apei din grup. No. Un pic de apă. Băiatule, nu vine spre. Da, nu ne ajunge un pet. Da, dă încoace. Așa. Explică-o leacă, cum s-a ajuns la acest mare. S-a ajuns la Marele Băt, șurubul de golire de la grup, care probabil era elisitorul, nu avea filet în carcasă, ci avea o piuliță. Când a desfăcut șurubul, piulița a căzut în grup. E ca un refugiu montan la noi. Ai sobă în interior, poți să-ți faci un ceai, ceva de mâncare, erau și lemne. Am mers acolo, am început, bineînțeles, mecanica, am egresat una alta, am scos apa, cred că erau vreo 2 litri, dacă nu mai bine, în punte. Și deja începea să se însereze, am plecat rapid spre O'Higgins. O'Higgins este ultimul sau primul sat de pe carretera austral, adică este cel mai sudic. Și este un sătuc turistic, micuț. Noi am ajuns seara, am orbecăit atunci, am căutat cazare, până la urmă am găsit ceva la un hostel. Am stat o noapte, să facem un duș, să dormim
măcar pe plan să dăm să mergem înclinat. Iar dimineața am zis că dacă tot am ajuns pe cartea australă, mai mergem încă 10-15 km, cred că erau maxim 20, până la primul metru de pe carretieră. Port, de fapt, e și o unitate a carabinierilor, poliția de frontieră ciliană. Locația foarte frumoasă. Deci în episodul ăsta îți vorbesc că tot este mega frumos și chiar așa n-am ce să zic. Am să caut, mai găsesc mai multe superlative, să nu mă plictisesc de frumos, superb, extraordinar, mirobolant. Ne-am întors în O'Higgins. Chestia era că în momentul când mașina a stat în apă, în râu acolo, a sărit, la ieșire a sărit și un șlaf la servodirecție. Și cursul ei din servo și-a intrat și un pic de apă, în pompă și în instalație. Până în O'Higgins a mers fără servo. Și am hotărât cu băieții, nu are rost să mai stăm încă o noapte în sătuc acolo. Era frumos, dar eram și pe final de sezon și cam vremea nu era extraordinară. Am găsit ulei ATF pentru direcție în satul respectiv. Cât am stat în apă, a sărit un șlauf de la direcție și a intrat apă în rezervorul de ATF. Și s-a cam combinat uleiul, așa că îl scoatem cât putem și punem ulei bun. Am plecat de acolo, ne grăbeam pentru că trebuia să ajungem. Știam că aveam de prins un bac. Nu știam programul lui, dar știam că trebuie să ne grăbim să ajungem până la amiază. Am plecat de la primul metru al carretierei.
fierbe. Da, deci nici ciorito. Am ajuns pe malul Bălții, la feribot, dar surpriza este că din aprilie Deci arată ca un deget. nu mai vine seara, feribotul. Seara vine și în aprilie, culmea. Și avem de stat de la ora 7 după amiaza până mâine la dimineața la 1 la amiază. Și ne gândim ce putem să facem. Avem niște conserve, nu știm ce se află în ele. Da. Cioritos și ciolgas. Cioritos și ciolgas. Până una alta, poate găsim ceva să facem un foc. Ușor umezeal afară. Da, orice fel de foc. Oare asta cu ce și-o dă? Este o mașină aici chinezească abandonată. Și un biciclist irlandez care e murat complet. Arată foarte exotic. Arată exotic, zic. Băieții au plecat să vadă ce se află în această cașcubă. Vedem dacă este ceva valoros, cum ar fi lemnul uscat. Am stat seara, am mai orbecăit pe acolo prin jur, am căutat lemne, am găsit un fel de căbănuță, ceva în genul ăsta. Și am stat lângă, pentru că seara a început iar să plouă. Ploua mărunt, dar căbănuța avea un fel de acoperiș și am putut să facem acolo focul. Și am folosit pentru prima dată Dutch Oven, C1. Avem un C1, l-am primit de la Alex din Iași. E un C1, ce e deosebit la el capacul. Poți să iei jar, să pui peste el, pui în capac jar și pui mâncarea într-un alt vas în interior și practic acționează ca un cuptor. De dimineață. Hop! Meheț, trebuie un sul de șervețele. Așa se face înviorarea la aro dimineața, îi scoți apa din ochi. Ne pregătim minuțios pentru urcarea pe bac, care, din fericire pentru noi, este gratis. Încă nu a venit bancul, l-am văzut dimineața, dar era prea devreme. Am încercat să-l prindem, dar a stat 5 minute, a dat jos un camion cisternă, după care a plecat. Și acum îl așteptăm la program. Suntem primii, suntem de 19 ore.
Los conductores, por favor, que quiten las alarmas de los vehículos porque se van a... Și am ajuns în Cochrane. Seara am căutat curea, bineînțeles că nu am găsit nimic, e chiar un oraș. Deci curea nu am găsit, dimineață trebuia să vedem ce facem. O soluție trebuia să găsim. Așa că am parcat lângă un abator, nu știam că e abator, după aia am văzut dimineață că erau instrumentele specifice. Am stat acolo, plouat, n-am mai făcut, e prima dată când nu am mai făcut focul după mult timp și am mâncat cărnați prăjit lângă abator. Dimineața trebuia să trecem la treabă. Ți-am fost slăbit aici, e pe motor. Sau că are armătură aici, știi? Vrei să ține un tins? Da. Acum ce punem să... Așa. Și primul e arborile care trebuie dat tot. Nu e. Deci nu. O punem la baza motorului, da? La interior, da?
Dar chiar oare nu era o idee bună spuicurea invers? Adică? Cu ruptura înăuntru? Bună treabă. Scap fix de mine. Merge sau nu? Un pic. Așa, odată. Și doi, gata, doi drum. Stă bine peste, uite la dinți. Toți să stea bine. La caneluri. Le aruncă în funcție cum le ia. Și acum o mare pornire. Aha. Ce am făcut? Rola întinzătoare. Avea un pic de joc. Și am strâns șuruburile, i-am dat 2 ciocane. Am mai tăiat un pic din curea. Am mai tăiat o canelură. Că nu noi, motorul mai tăiat. Noi am ajutat-o. Și acum vedem rezultatul. Deci încă o chestie de strâns la 2 zile. Strânsul la întinzătoare. Încă o mare victorie. Vă rog. Încă o mare victorie. Asta e. Musafir. 2 ciucane și 3 șuruburi. 4 scânduri și un cui. Asta e averea omului. N-am înțeles cum poți face un secret din 4 scânduri și un cui, dar na, nici nu știi. Aici a făcut cu parchet frumos, tot îmbrăcat. Așa, bucățele. Și aici, la fel, tot un dec. Lemn prețios, man. Deci Facem asta e. mașina lângă apă, ne urcăm pe aripă și pe aripă sărim în apă. Și așa o stat în apă, e un semi-iaht. Bun, deci intervenția asta a fost făcută la Cochrane sau Cochrane, care arată cam așa. Nu-i Cochrane. Cochrane. Cu ocazia asta am luat și imbuțe. Mare ocazie. Dar zice să mai încerci să mai bați lemn acolo, că îți pierzi. Am descoperit care era problema. Rola pe care am adăugat-o noi, șuruburile de la ea s-au desfăcut și în loc să stea așa s-a înclinat și automat cum puneam motorul a aruncat cureaua. Am scos cureaua, am prins înapoi șuruburile și de atunci, sincer, după un an și ceva, suntem cu aceeași curea, care în loc să fie așa, e acum e un pic mai îngustă. Dar între timp avem și una de rezervă. Drumul din ziua respectivă de la Cochrane, când am plecat, a fost într-adevăr spectaculos. În primul rând că era soare și nu mai era atmosfera aia, nu mai ploua mărunt, nu mai era ceață, arăta superb. Și a fost și momentul foarte potrivit pentru soare, pentru că mare parte din drum am mers pe lângă o apă albastră, era ceva incredibil. Tu uitai în continuu la apă, uitai la drum. Eram și în zona unde Iulian vrea să-și cumpere teren acum mulți ani. Nu și-a cumpărat nimeni teren, deci nu ne-am oprit acolo. Pe drum am mai luat și 2 expediționiști. Am mai mers cu ei. Ei la fel de tranquilo ca și noi. Dar mi-a explicat din prima că mergem foarte încet, dar foarte încet. Și eu zic că nicio problemă. Și ne-am mai întrebat o dată, știți ce înseamnă încet? Da. Se pare că chiar știu ce încet și erau foarte relaxați, nu aveam nicio problemă. Ne-am mai oprit cu ei și pe lângă la Cupertrand, ceva în genul ăsta, foarte frumos. Foarte frumos.
Plănuisem ca aproape în fiecare seară să fim lângă o localitate, ca să putem să ne aprovizionăm, neavând frigider, nu cumpărăm prea multe chestii. Pe drum am ajuns și la lacul General Carrera, un lac incredibil. În acest lac a murit și Tompkins, care este fondatorul Pumalinului. Pumalinul este unul dintre parcurile fondate de el. De fapt, sunt mai mulți oameni foarte bogați care s-au gândit că hai să facem un bine planetei și hai să facem niște rezervații din banii noștri, din banii lor. Și începând până anii 90, au început să cumpere terenuri în Chile, în Patagonia, pentru a face ca niște rezervații, pentru că deja erau speculații că statul ar vrea să intre, să taie copaci, în fine. Probabil așa se întâmplă. Tipul acesta, Tompkins, este fondatorul a firmei de haine North Face și Esprit, ca să fac o legătură. Da, și în lacul acesta, în General Carrera, mai țin în 2000 și ceva, cred că după 2010, era caiacul, s-a răsturnat, avea 70 ceva de ani, a stat în apă pentru destul de mult timp, a făcut hipotermie, a fost scos din apă la timp, dar a murit la spital undeva în zonă, în următorul orășel, care ăla într-adevăr era oraș. Am ajuns în Rio Tranquilo, în acest sătuc, spre seară. Ideea era că Rio Tranquilo este un sătuc port pe malul acestui lac General Carrera. Sunt niște chestii superbe de vizitat acolo. Ne-am uitat noi cât ar fi un tur cu barca, era decent la bani. O oră, 3 zile, era cam, și am crezut că băi să pleci la 6 dimineața, să știu genul ăsta. Și noi eram un pic în afara localității Ugriți. Am fost toți de acord, am zis că hai să mergem cu barca, dar a doua zi, că cum era seara. Ne-am culcat acolo un golfuleț, la chiar un golf, lângă localitate, de undeva pe munte. Niște locații nu se crezi, serios. Stai un pic. Suficient? Ah, La jumate? Da, mă. Apare direct în spate. Mare de treabă. Dimineața când ne-am trezit, nu mai era vreme de barcă, ploua, era urât și chiar nu mai avea rost să mergem pe lac. Ploaie. Am plecat la drum, ne grăbeam, mergem tare, să ajungem, să dregem, bineînțeles, după 20 km. Vremea era și nasoală, ploua și drumul care era austral, prima parte e îngust și terasamentul e făcut din pietriș, destul de înalt și dacă intri, ieși un pic cu roata, e moale, se afundă și te răstorni. Fix asta s-a întâmplat și cu o mașină care venea din sens opus. S-a răsturnat un pic,
Nu au pățit nimic, oamenii din mașină, doar că drumul a fost blocat, cred că o oră jumătate, 2 ore am stat acolo la coadă până au pus mașina, până normal. După accident s-a oprit și ploaia și am ajuns în... Țin minte că era o zonă, cred că Mirador Confluențe, da? Așa se chema, erau ceva niște râuri, se întâlneau acolo, era o confluență de râuri. Superb locația. Am să zic superb de 1000 de ori. Că așa era. Și am mai stat și acolo un pic. După care, la scurt timp, a început betonul. Doar că a apărut și un semafor, cred că la niciun kilometru. Noi am început, ne-am bucurat. Hai, drum betonat, tot, prin viteză. Cred că am găsit cel mai lung semafor între 15 și 20 de minute și ne sugerează să nu ne enervăm. Nu, ne roagă să nu, își cer scuze. Îți cer scuze dacă ne enervăm. Am plecat de la semaforul acesta mega lung. Acolo era o zonă montană, se lucra foarte mult. De ziua respectivă, țin minte că am mai stat la câteva semafoare, pentru că se betona, dar chiar se lucrează foarte, foarte intens. Și peisaj colorat, frumos. Uitându-ne la peisaj, deodată am observat că becul la motorină a prins, dar nu știam de cât timp. Oricum e o chestie relativă, becul e așa. Poți să ai și 30 de rezervor, poți să ai și 5 litri. Să aprinde când ai el chef. Avem o situație de semi-limită. S-ar putea să rămânem fără motorină. Sperăm că avem cât mai multă vale, vreo 50 de kilometri eventual de vale. Dar că nu ne bazăm pe un expediționist francez care este în spate cu un camion. În caz că rămânem, sărim în drum cu Peto. Treabă. Problema era că drumul e cam pustiu. Și planul era că dacă rămânem fără motorină să oprim o mașină. Nefiind prea multe mașini, eram așa cam tensionați. Până când din spate a apărut un camion cu expediționiști din Franța, era o familie, nu doi copii, doi părinți și vreo 4 copii, cred că era plin în camion.
și a început o cursă între noi. Bine, râdeam, ne depășeam, râdeam, dar noi depășeam nu că vreau să facem curse. Ne africă în caz că rămân fără motorină, nu se duc în față și eu să rămân amanet. Așa că mereu cum reușeam să mă depășesc, eu mă băgam în fața lui, îl depășeam și mergeam tare. Bine, nici el nu alerga mai tare ca noi. Cel puțin la deal, când începeau serpentinele, mergeam ca doi melci amândoi. Nu am avut nevoie de intervenție de motorină, am ajuns ca prin minune, dar oricum am mers, atunci, ultima bucată aia, cred că erau vreo 100 de kilometri, am mers, n-am ridicat piciorul în acelație. Deci măcar dacă rămân fără motorină, să rămân în fața lor. Cu mult noroc am ajuns seara în Cohaiche, nu am avut nevoie de motorină, am pus acolo în oraș. Ne-am gândit că nu are rost să stăm în acest orășel, așa că am plecat mai departe. Doar că planul nostru a fost să ne oprim imediat după localitate, nu s-a putut, pentru că drumul de ieșire era un singur în localitate. Acolo culmea era aglomerat, se și lucra și nici nu aveai unde să stai pe marginea drumului. Și am mers pentru un defileu până am ajuns la un camping. Am intrat în campingul respectiv, nu era nimeni, am parcat și noi lângă poartă, în interior. Am zis că dacă vine cineva, am dat și noi 10 metri aici să dormim, să nu stăm în stradă. Au venit, cred că au venit un autobuz sau două autobuze în seara respectivă, ne-au salutat, au intrat în camping, parcă noi eram de acolo. Nu, oamenii au fost foarte ok, nu ne întreba nimeni, ce căutați la noi în curte. Amuzant era că toată noaptea s-au auzit claxoane în continuu. În fața noastră era ca un fel de troiță. Seara nu ne-am dus, n-am mai trecut. Dar am văzut că era o luminiță și păreau niște cruci, ceva în genul ăsta. Și toată lumea claxona când trecea. Poate ne salut. Și dimineața ne-am dus să investigăm, să vedem ce era minunăția respectivă. Mergem să-i dăm o ofrandă lui San Sebastian, care se pare că pe plan local este ocrotitorul șoferilor, piloților și călătorilor. Și atunci îi vom oferi un Crazy Pilot. Ia să vedem. Cred că îl saluta pe San Sebastian. Dăm berea și ce luăm la schimb, o jantă? Este o pungă acolo de cadou de la Hush Puppies. Cred că aia ar merita colectat. Dar nici măcar nu-i creepy. Nu, e Hai, ok, aș dormi aici.
un portofel. Am zis, l-am dat în cap. Vede, eu m-am uitat. N-am ochi de springar. Fix lângă portofel l-am Ei. pus. Minunat lăcaș. O șantă dintr-un accident, numere de matriculare. Hold on to me, don't let me go. Who cares what they see? Who cares what they know? Your first name is free, last name is dumb. But you still believe in where we're from. Man's white flower, it's in every living thing. Mind, use your power. Spirit, use your wings. Freedom, freedom. Hold on to me, don't let me go. Cheetahs need to eat, run antelope. Your first name is king, last name is dumb. 'Cause you still believe in everyone. When the baby first breathes, when night sees sunrise, when the whale hugs the sea, when man recognizes freedom, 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 breathing. Prima bucată chiar a fost foarte frumoasă, liniștită, munți, peisaj superb. Am ajuns la a doua cascadă. Prima cascadă a fost chiar lângă camping. La a doua cascadă era interesant că avem, nu știu, 40 de metri înălțime, ceva în genul ăsta. Arăta bine, chiar arăta bine. Cărarea spre cascada Condorul. Cică. Intrăm la pod.
programul era destul de relaxat, nu era chiar atât de hăituit. Așa că ne-am permis să mai pierdem un pic de timp. Doar că vremea între timp s-a și schimbat când am mai pierdut noi timpul. Și a început să plouă, am început să urcăm și noi munții, am mai trecut alt set, practic carretera asta merge pe o vale, urcă un set de munți, iar merge pe o vale, iar și tot așa. Am urcat un set de serpentine, drumul a devenit oribil, deci era oribil. Numai găuri, și din cauza că ploua, mai făcea câte un ochi mare de apă și nu știi cât de mare e gaura, și trebuie să mergi încet, adică am mers foarte încet. Bine, toată lumea mergea mai tare ca noi, cele 8 mașini care au trecut, dar până și camioanele, a trecut un camion, țin minte că a trecut, m-a dat la o parte că se treacă, că venea cu viteză. Deci singur, știi, iau. E un sistem deștept făcut de Aro. Merge. Merge înainte. Word is out, hysteria you heard about. Nas and Jimmy Kanye to turn it out. Fighting the verses till they scream murder out. The kings is back, time to return the crown. whether you're Diablo or whether you're old, don't come with no bad vibration. It will do you no good. Am reușit și am trecut serpentinele. S-au oprit și din plouat. Bine, tot era ceață, tot era urât afară. Doar că drumul nu mai era oribil, era ok. Peisajul s-a schimbat. Am intrat într-un fiord. Era interesant, senzația cu ceața aia pe apă.
care localitate era un mini sătuc, Puiu Happy se chema. Am ajuns acolo, țin minte că băieții au fost și au luat să facem fasole cu carne sau ceva în genul ăsta. Au luat niște carne fumată și am parcat pe un ponton, dar destul de în apă. Foarte frumos și acolo ne așteptam, am zis că stai să vezi că vine cineva, ne întreabă, uite, ce căutați pe pontonul ăsta? Nimeni. Cred că 2 oameni au trecut prin zonă, ne-au făcut mâna și atât. Oamenii sunt obișnuiți cu turiștii și mă gândesc că fiind atât de izolate zonele respective, sunt și încântați când ne vine cineva, mai văd o față nouă. Facem treaba. Ce mai frăgezește, Doamne? Amuzant a fost că în seara respectivă, deci pe ponton unde am parcat, când ne-am dus în spate să ne uităm, să vedem că e ok în zonă, era un mare semn cu ruta de evacuare în caz de tsunami. Și îți arăta o hartă. Logic, noi fiind în gura fiordului, eram fix așa, în caz de tsunami, toată apa venea și mătura. Și am râs că am făcut noi un calcul, am zis că nu ne ajută orice ar fi să fugim, că până trezim noi din somn, până îți dă alarma, adică să fugim cu arma, aia era ideea. Îl lăsăm acolo și fugim pe jos, poate scăpăm. Nu a fost niciun tsunami.
Următoarea zi a fost destul de pustie, chiar pustiu. Nu cred că am mai avut prea multe localități, adică sătuci de astea până la următorul oraș, de unde trebuia să cumpărăm și alte bilete pentru feribot. Primul feribot a fost gratis, următoarele trebuiau plătite. Pe drum am găsit, notabil, am găsit un vultur mort, el am niște pene, n-avea nevoie de ele, ca să le avem la amintire, mai am niște pene de la un uliu din Mongolia, tot așa, am găsit mort pe... Am tăiat aripile, le-am luat, aripile, niște pene. Da, drumul, bucata asta a fost destul de ciudată, pentru că am trecut printr-o zonă unde a fost afectată de o erupție a unui vulcan. Practic a fost și o alunecare, o mega alunecare. Asta înainte de problema cea mare din Shaiten, în localitate. Dar frumos, pustiu și frumos. Și drumul era bun în regiunea respectivă. Pe după amiază am ajuns și în Shaiten, orașul ăsta mai mare, nu prea mai era atât de mare. Bine, știam istoria lui, în 2008 a fost evacuat pentru că vulcanul Shaiten de lângă a erupt. Aici e localitatea, aici e vulcanul. Când a erupt, problema a fost că lava a intrat în râul de lângă localitate, s-a umflat acest râu și s-a format o alunecare de material piroclastic, cu lemne, cu pietre, cu apă, cu lavă. A fost un mare deranj, a fost acest râu încins, a intrat în Shaiten, râul, și a devastat toată localitatea, cam 90%. A ras-o toată, această alunecare de teren. După, noi când am ajuns, într-adevăr, se vedea că a fost ceva foarte rău acolo, dar deja era reconstruit, am impresia că prin 2009-2010 au început reconstrucția. Nu mai e la fel de mare, 20-30% din case, cred. Dar oricum, cam sinistru, sincer, cam sinistru. Adică totul era un gri dubios, era numai material mălos. Am luat bilete pentru feribot și nu am stat acolo, că era așa cam... Da. Și am mai mers, cred că 20-30 de kilometri. Am mai trecut printr-o altă zonă pe unde a venit altă alunecare de asta de la vulcan. Și un pic, 2-3 km mai acolo, ne-am și oprit. Era un fel de... chiar un camping pe malul unui lac, cu căsuțe. Doar că nu găseam cu cine să vorbim, aceeași problemă. Am ajuns noaptea, nu era nimeni, am vârtit pe acolo prin campingul ăla, pustiu. Erau ca niște căbănuțe făcute așa ca niște adăposturi în care puteai să stai să dormi. Oricum dormeam în mașină, am intrat în camping și într-unul de la adăposturi am stat și am făcut mâncarea. Ploua, așa că trebuie să facem iar o improvizație. Am făcut grătar cu capac de cartoni, i-am făcut acoperiș. Important e că funcționează. Știi că faci grătar în rainforest.
dimineața următoare trebuia să ajungem să luăm... Erau 2 feriboturi în ziua respectivă, așa că ne-am grăbit. Peisajul la fel, era incredibil. Lacuri, munți, vulcani. De unde ne-am urcat pe primul feribot, locația respectivă este și administrația Parcului Pumalin, care am zis mai devreme. Parcul Pumalin, în 2017, când a fost donat statului de către organizația respectivă, acest parc Pumalin avea 400.000 de hectare, dar a fost donat împreună cu alte parcuri, la fel private erau. Deci Pumalin era cel mai mare dintre aceste parcuri private și au fost donate împreună cu 4 milioane de hectare statului cilian, dar cu obligația să-l păstreze ca rezervație, să nu îl exploateze. Deci, practic, acum toate parcurile astea făcute de acești domni, chiar-s domni, sunt în proprietatea statului cilian și statul are obligația să nu exploateze zonele respective în rezervații. Inițial, când ei au început să cumpere teren prin anii 90, oamenii înțeles că o să uită în cap, că vin străini, taie pădurile, ne masacrează, oamenii, culmea, chiar ăștia chiar au făcut treaba, adică chiar au făcut rezervații. E un caz interesant pe planetă și mare suprafață. Dar e frumos să ai și o barcă mare. Care mașină, vezi lumea. Păi dacă e barca mare, încape multă lume. Faci un van, Încapi toată te lumea. plimbi. Planul era că trebuia să luăm primul bac, mergeam până pe o insuliță, acolo aveam cred că 15 sau 20 de kilometri, dar care trebuia să-i facem destul de repede. Că este o oră fixă la următorul bac. Am încercat să ne grăbim cât am putut, chiar am mers acolo, am mers rally ride. Țin minte că ne-au depășit doar 2 sau 3 mașini din cele 20. Mă mir, mergea rarul. Am ajuns la următorul bac. N-am aduc aminte că era superb, stăteam. Am văzut niște lei de mare lângă, am zis că, vai, uite, lău de mare vine. Și când uitam un pic mai în față, erau delfini. Erau delfini. Foarte frumos.
Toată regiunea sunt mafiorduri. La al doilea bac, cât au coborât mașinile care descărcau, a apărut și un camion de expediție, un MAN, foarte, foarte frumos. Bine, nu era pe stilul nostru, niciun caz, sincer acum. Cred că să avem toți banii în lume, nu cred că am fi în stare să avem o mașină cum trebuie. Cred că asta e tot farmecul. Să fii boschetar. Și camioane de armată au coborât pe bac. Au destul de multe baze militare ciliene. Am urcat pe al doilea bac și toată ziua, cam asta a fost acțiunea. Pe apă.
De dimineață când am trezit în acest minunat sat de pescari, era cam gri totul, bine, și vremea, cu Patagonia picură destul de des. Nu plouă tare, dar e picură așa obositor. Mai aveam de trecut un feribot ziua respectivă, era ultimul feribot și ajungeam în Puerto Montt. Practic terminam carretera austral, așa s-a întâmplat. Nu am avut nicio problemă, nimic, drumul era și ok, am luat și feribotul, am ajuns în Puerto Montt. Epopeea butelii continuă. Nu găsim nicăieri să încărcăm butelie. Nu că nu găsim, nici măcar nu găsim să cumpărăm. Se pare că nu sunt butelii. Nu, tirul ăla e cu apă. Butelile astea toate goale. Se pare că aici trebuie să moștenești o butelie ca să ai dreptul să-ți mănânci mâncarea cald. Am mai auzit asta undeva. Da. Mai încercăm, dacă reușim să încărcăm, bine, dacă nu mâncăm la jar, totul. Ce ai la jar? Aici ne puneam speranța că o să găsim să încărcăm butelia. Butelia am găsit, dar nu ai nicio șansă în Chile să încarci. Chile e un fel de Germania în America de Sud. Se zice că asta ar fi echivalentul. Și te-am înțeles Costa Rica un fel de Elveția. Să vedem. Ne-am gândit și la varianta să cumpărăm o butelie. Nimeni nu vrea să-ți vândă butelie. Nu-ți găsea de cumpărat. A fost ciudat. Nu ne-am mai bătut capul, am zis că asta e. Nu mai aveam mult până în Santiago. În Santiago oricum aveam o cunoștință care speram să ne ajute să încărcăm butelia. Așa că nu ne-am bătut cap prea tare și după amiază, aproape înainte să înserez, am ieșit din Puerto Montt. S-a schimbat peisajul iar. Arăta exact ca în Germania, sincer. Și drumurile erau și vremea și oamenii, semnele erau în germană. Poliția era îmbrăcată în niște uniforme cam Deci cu chipiul ăla în sus, așa, cu parpalac lung, cachi, cizme înalte, măcar pantalonele nu erau așa. Oricum a fost ciudat, sincer. Ești în Chile, în sud și deodată vezi că toată lumea cam multă germană. Treaba lor. Și am trecut de Puerto Varas. Puerto Varas este pe malul lacului, la această localitate. Toată zona asta arată foarte bine. Deci foarte bine. Cred că niște băieți din Germania au ajuns acolo, cred, nu știu, așa am auzit, și au făcut fix ca acasă. Cred că de asta au și ales localități de genul ăsta. Pentru că arăta ca în Germania, oricum semnele ei le-au pus în germană, nu se lua nimeni de ei, că aveau o istorie. Trecem peste asta. Am ajuns seara, deci am trecut de Puerto Varas și am ajuns în Petrohue, Petrohue, pentru că aminte. Un fel de portuleț și el, un mini sătuc și el, lângă vulcan, lângă o sornă. Adică chiar sub vulcan. Aici era vulcanul și noi eram lângă. Foarte frumos. Și vulcanul și acest sătuc Petrohue. Aici am ajuns, era un fel de tabără abandonată. Era abandonată câțiva ani, părea totul. Căsuțe, așa. Cum erau taberele la noi în România pe vremuri? Gunoaiele alea. Bine, aici nu știu că aveau așa mulți păduchi. Și am ajuns în această tabără. Am încercat să intrăm, era un lanț, am zis că nu, puteam să locolim să intrăm, dar peste tot să semne că nu ai voie să faci foc. Dar noi ne-am tras cumva în lateral, am ieșit din zona de pădure și ne-am oprit fix unde se scurgea de vulcan. Adică era numai un nisip și cu pietre vulcanice. Și acolo am făcut focul, bineînțeles cu o gaură.
A fost o mare lucrare și în seara aia. Iulian a făcut o supă la tigaie și eu cu Jul am făcut un cămin pentru foc. Arăta ca un mini bazinel. A fost un pic de acțiune în seara respectivă. Nu a venit nimeni să ne bată la cap. Nici nu prea vedeai flacăra, sincer, că era destul de adâncă gaura și focul destul de mic. Am făcut rapid jarul ca să nu fie flacără. Am baricadat în jur, stăteam cu petru de apă. Oricum nu avea ce să ia foc, tot acolo asta e. Deci vremea aia picuri așa, e tot o umezeală, restul e piatră, adică nu prea avea ce să ardă, dar am văzut semnul, am zis că nu. Ce-o găsit oare? Dimineața am trezit că a fost amuzant că ne-am lăsat oasele afară, am zis că să le dăm la un animal. Și dimineața se auzea o gălăgie lângă mașină. Când ne-am trezit erau ulii, mâncau oasele, făceau o gălăgie. Oricum noi vreau să dăm la animale, nu ne-am așteptat că le dăm oasele la ulii, am zis că dăm la un câine. Important e că a ajuns la un sufletel. Ziua următoare ne propusesem să mergem mai mult. Bineînțeles că nu a fost așa. Pentru că, și vremea iar s-a stricat. Vremea durează cam, nu știu, un tip de vreme durează cam 2 ore. După 2 ore iar schimbă. Ori soare, ori plouă. În ziua respectivă a fost mai multă ploaie. Deci toate ziua am mers numai prin sate ca în Germania. Deci tot, și asfaltul, gardele, totul arăta ca în Germania. Din păcate și vremea. Dar ca să ne încălzim moralul, am văzut un indicator cu niște băi termale, am mers acolo. A fost amuzant. Chiar a fost amuzant. Că semănă așa ușor cu băile Felix, să zicem, dar doar că era în Chile. Da, am nimerit o vreme superbă, dar măcar mergem la apă caldă. Nu am mai văzut de mult apa caldă. Îți pare ție fierbinte? Nici mie nu mi se Ah, nu mi se pare. Nu? Eu sunt sensibil în general, orică acum... Eu tălpile, mă rup, deci la picioare mă sparge. În rest nu, la burtă, la astea nu. Cred că am mers desculț pe aici pe rece și de asta. O declarație? Așa la firul apei. La firul apei. Băi, rău nu e, ce să zic. Nu, exact ce ne trebuia în momentul ăsta. O baie, într-un izvor termal, în vârf de munte. Am stat un pic la băile termale, câteva ore bune, deja nu mai. La un moment dat, eu cel puțin, eram cam murat. Și eu și Iulian, cred că doar Jul era încântat. Jul mai este în lapte fierbinte, noi nu prea. Și, bineînțeles, după o baie stai 3 ore în apă opărită, nu prea mai ai chef să faci nimic. Așa că ne-am mers câțiva kilometri după băi și ne-am culcat. Lângă o unitate militară, am zis că dacă au vreo problemă cu noi o să vină să ne anunțe. Nici nu mai aveam chef să stăm să căutăm alt loc, nu a fost nicio problemă. Am mai strâns și cardanul, aia a fost prima problemă mecanică, se desfăceau și roburile. După care a doua zi ne propusesem să mergem spre Vilarica, spre vulcan, eventual chiar să urcăm și pe el, deși e cam instabil și cam greu de urcat, mai ales în perioada în care ne aflam noi atunci. Am ajuns în Vilarica, în ziua respectivă, am încercat să urcăm, problema era că deja se întunecase și de la jumatea vulcanului nu mai vedeai nimic, era o mega ceață și ploua. Am mers vreo 2-3 km, cred că pe drumul, cam un vârf așa, serpentine, adică ai de mers mult până ajungi sus, bine, nu ajungi cu mașina pe vulcan, undeva mai sus. Și bineînțeles am abandonat, misiunea n-avea niciun rost, nu vedeai nimic, ploua noapte. Am coborât și am campat în Bucon, o localitate tot pe malul lacului, foarte frumos. Acolo am tras lângă o mașină de expediționiști, cred că era din Germania, un camion. Dar ne-am uitat în jurul mașinii, am zis că poate vorbim cu oamenii, nu a ieșit nimeni din camion. Oricum aveau camere, ne-au văzut. Dimineața iar am fost atacați de ulei, nu noi, dar aveam niște pui pus într-o pungă, negativ, pui crud, și am pus pe mașină afară, stă la răcoare, și dimineața auzea zdrang, bătea ceva în mașină, ce bate? Când colo, un uliu, schinuia, rup punga,
Am mâncat o bucățică dintr-o pulpă și trebuia să fugă cu ea. I-am aruncat pulpa respectivă, ne-a rămas și nouă. Asta este important. Și am plecat iar la drum. Eu mai aveam, cred că o zi sau două programate până să ajungem în Santiago. Am băgat, cred că atunci a fost prima dată când am plecat și am mers pe autostradă. Autostrada este cu taxă. De-aia am evitat-o de obicei. Dar acum am zis că hai să ne grăbim un pic. Și oricum zona era mult mai civilizată, nu mai era stilul nostru, decât ca să mergi chiar pe ultimul drum de sat. Am ajuns în Antuco, în localitatea unde am fost oprit de poliție pentru prima dată. Mi s-a părut că merg prea rapid. Am avut poliția și mi-a zis că ați venit cam tare. M-am uitat la el, sincer, chiar a venit tare. Cred că aveam 40-50. Deja la 60 se simțea. Ce-i drept, din exterior aro pare că vine cu 200, chiar dacă merge cu 70. E mare și galben și frumos. Chiar e frumos. Și și-a dat seama polițistul că nu mergeam tare și a zis ok. Și mi-a dat drumul. Am urcat pe vulcan, am zis că este și o rezervație, un parc național și am zis că hai să mergem chiar pe vulcan, pe Antuco, dar măcar lângă. Și am început un drum nasol, drum serpentine, drum de piatră. Sunt doi vulcani și noi am urcat între ei. Și seara am stat acolo, am stat pe vulcan. Acolo a fost prima dată când am simțit frig cu adevărat. Chiar era răcoros, dar cerul era super. Locația, deci prima dată când am ajuns acolo am fost impresionat pentru că totul este ori maro închis, ori negru. Și totul e material vulcanic, rocă vulcanică. Și stai pe el, nu ai vegetație, nu ai absolut nimic. Sunt numai bolovani enormi. Și seamănă cu un fel de Marte și mai spre seară și în anumite zone unde e negru arată mai ciudat decât pe Marte. Pe Marte parcă am fost. Și nu știu ce am făcut atunci, tot ceva de mâncare, cred că o supă, jos simțeam un pic cam rău. S-a și hurducat un pic pe drumul ăla destul de nasol. Gătit la pietre vulcanice. Nu aveam lemne, nu am avut, am noroc că am avut noi cărbuni, nu găseam nimic. Deci tot era numai roc în jurul nostru și era și lacul superb. Noaptea, cerul a fost deosebit, nefiind poluare vizuală, se vedea foarte bine. Și era bine, aerul curat. Dimineața. Bună dimineața! Hai să ieșim să vedem cum e viața pe vulcan. Bam. Hop. Uite, am găsit un marțian. E răcoros pe vulcan, nu?
Da, peisajul, domnule, încălzește sufletul. Asta e important. O ultimă seară în sălbăticie înainte de Santiago. Am dormit pe un câmp de la apă. Al acestui simpatic lac. Hai să lăudăm, că poate o ia mai ușor. Hai, ia vezi. După o noapte răcoroasă, ia să vedem cum o ia. Sol vulcanic. Asta e, aici în crater, deși ei crede că e cald, se pare că e frig. Deci e o dezinformare. E ca și cu pământul plat. Lava e rece, nu e caldă. Ia să vedem, punem mâna la buton. Măi, ce-ai pățit? Mai punem altă bujie. Nu, trebuia să-l turezi o leacă, cred că. Sper că nu trasa aer la altitudine. Sfert. Am văzut o cascadă, acolo ne-am și oprit, dar o cascadă de bazalt. Foarte, foarte frumos. Și erau numai coloane. Bine, spunea să nu te bagi pe acolo, că s-ar putea să scadă o bucată de bazalt în cap să te omoare. Erau vreo 3 semne. Ne-am făcut când am înțeles spaniolă. Bine, asta chiar sub cascadă, dar oricum ne-am dus în zonă. A meritat. Erau și muri, foarte, niște muri așa enorme. După cascadă, ne-am grăbit destul de mult, chiar aia cred că a fost o zi care chiar ne-am dat interesul, trebuia să ajungem cât mai aproape de Santiago și am oprit într-o localitate Romeral, cred că se chema, ne-am vârtit seara pe acolo, nu am văzut nimic deosebit, pe care am observat că ar fi un fel de parc, sau cred că pe Overlander l-am văzut pe o aplicație și ne-am dus acolo în parcul respectiv, era un fel de bază de agrement, ca să zic așa. Erau cu bănci de beton, cu grătare instalate, lângă un râuleț, într-o pădurice de eucalipt. Da, eucalipt foarte mare. Chiar deosebită locația. Chiar mi-a plăcut. Asta de acolo am făcut un grătar. Practic era ultima seară de expediție de pe partea respectivă. Până ajungeam în Santiago, unde trebuia să ne reorganizăm. Ne-am reorganizat. Și am plecat a doua zi dimineață din acest parc de eucalipsi.
Am ajuns în Santiago, destul de rapid, că am mers, iar am folosit autostrada. Am intrat în Santiago, am mers în centru, acolo am lăsat pe Iulian, Iulian avea niște treabă și eu cu Jul m-am dus la Olivier. Muy bien! Excelent! Excelent! La umbra portocalului sau lămâiului. Vedeți? Gata! Ce-ai văzut, măi? N-ai văzut nimic. Câine 1, câine 2. Cu piacere, Cu piacere. Cu piacere. Con piacere en italien. Ah oui, oui, c'est pour ça. Je suis mélangé. C'est pour ça que je me rappelle aussi parce que je sais que c'est pas loin. Am ajuns la Olivier, am făcut cunoștință cu el. Bine, ne-am dat seama, cred că din primele secunde că o să fim prieteni. A fost o experiență deosebită în Santiago cu Olivier. Bine, Olivier, într-adevăr, este un personaj deosebit, un om deosebit. Am mai stat 2 zile la Olivier, după care Jul trebuia să plece, trebuia să bilet, trebuia să plece în România. Am mers la aeroport, am mers toți la aeroport, am mers și cu Olivier și cu Barbara, prietena lui, și cu Jul. Ne-am despărțit, moment trist. Tu prends bien soin de toi, tu passes le bonjour au petit Goa. Je pense avec le truc sur la tête. L'objectif, il y a mille layagines. À très très bientôt. Merci pour tout. Avec Bah, plaisir. je vous laisse Stéphane alors. Et so. Sincer, chiar trist momentul. Cred că a fost al doilea moment trist după ce a plecat Guru. Până atunci, da. Chiar dacă ne-am mai ciudănit pe drum, între noi, chestii astea, nu erau chestii triste. Dacă când a plecat Jurul, chiar a fost destul de trist. Și ca bonus, s-a mai restrâns echipa. Ziua 42, echipajul s-a restrâns la un singur membru de față. Planul este să termin cu mecanica, fac o revizie, schimbat grupul, gresat rulmenți, o ușoară întreținere și după spre nord terminat Chile, după care iar în Buenos Aires și Brazilia.